se dezinstalează un program ce nu vă mai trebuie. Scuzați. Așa. Dăm pe control panel. La voi, dacă aveți în engleză, scrieți control panel. Voi scrieți în engleză. Control panel. Așa, trebuie să vă arate. Și apoi dezinstalați un program. Dați la programe, dacă așa, și aici programe și caracteristici. Și aici avem toate programele care nu mai vă trebuie. Eu dezinstalez asta. Și mai am vreo două care trebuie dezinstalate. Asta nu pot, că am Google-ul deschis și trebuie proiect la școală, dar îl închid ca să pot să vă arăt, să înțelegeți bine. Așa, acum se ok. Acum ce mai vreți, eu îl vreau pe ăsta. După aia o să mai dezinstalez eu unul. Cum vreți dumneavoastră. Ok, și acum joacă asta și după aia gata. Și pentru ziua de azi, gata. Să nu uitați să dați un like, să vă abonați la canalul meu și ce să mai vă zic. Atâta, uite acum uitați acum se încarcă. Scuzați de asta aici, nu. Așa, în fine, aici o să se încarce, noi nu mai așteptăm, ci la revedere!